ce se întâmplă în 2024 din punct de vedere al alegerilor și unde să fugim când tot o să iasă nașpa, pentru că inevitabil în 2025 o să fie o situație de pentru că, după cum bine vedeți, 30% din populația țării noastre superbă regretă pe Ceaușescu. În toate sondajele de opinie, PSD-ul continuă să fie fruntaș, iar apoi PNL-ul în unele sondaje, AUR-ul, deci e foarte nasol și se pare că nu ne îndreptăm deloc într-o direcție bună. Eu cred că ar trebui un pic să ieșim din bula noastră și să ne gândim că de fapt problema nu este cu țara, de fapt problema este cu noi. Pentru că noi ne așteptăm să fim altcumva, când de fapt clar media arată că nu, este bine cum suntem și trebuie să continuăm în felul ăsta, că altfel n-ar ieși în tot timpul PSD-ul pe primul loc, nu ar fi atât de mulți oameni care regretă pe Ceaușescu. Apăra independența națională pentru egalitatea în drepturi ca un stat socialist. Clar că noi care vrem o schimbare, problema e cu noi. Chiar dacă poate în mod absolut noi zicem cum trebuie, că ne uităm spre vest, și zicem, uite, vrem și noi o țară cam ca în vest. Iar când spunem asta, nu ne referim numai la prețuri, da? Ne referim la toată ideologia asta de a fi guvernați și să nu mai fie corupție și lucruri de genul ăsta, da? Deci asta nu se vrea. Deci pur și simplu nu se vrea. Noi trebuie să ne gândim ce facem în situația asta. Pentru că acum în 2024 vin alegerile. Foarte multe țări o să aibă acum alegeri. Deci s-ar putea să se schimbe destul de mult fața Europei. Videoclipul acesta se adresează în special antreprenorilor și contractorilor. De restul, sincer să vă zic, scapă cine poate. Adică chiar mi se pare că suntem într-o situație foarte nasoală și o să fie mult, mult mai rău. Și o să vă explic de ce. Deci, după cum bine știți, s-au mărit taxele, iar mi s-a spus că acum în 2024 nu o să se mărească taxele. Rămâne de văzut. Dacă ar băga niște taxe în plus sau taxe noi, eu nu m-aș mira absolut deloc. Deci deloc. Dar cu siguranță din 2025 și încolo, când ei deja au văzut clar că ok, putem să facem cât de mult rău vrem, efectiv cât de mult rău vrem, gândim niște lucruri care de fapt nu sunt analizate în profunzime, dar uite că nu se întâmplă nicio problemă. Da? Deci calculăm un bugetul ăla este total greșit, dar ghișe nu e nicio problemă. Mai mărim taxele și fraierii ne vor da în continuare. Adică all good in the neighborhood. Deci în 2025 și încolo, în momentul în care eu au văzut că sunt din nou aleși și nu mi s-a întâmplat absolut nimic, adică totul e perfect, cum s-a restrâns foarte mult cureaua în jurul lor, ei au spus clar că nu vor să mai cheltuie banul bugetar, dar mereu cheltuie banii noștri. În același timp, privatul trebuie să contribuie din ce în ce mai mult prin măriri de taxe. Iar salariile se măresc pentru speciali, pensiile lor se măresc în continuare, apar noi categorii de speciali, o grămadă la 45 de ani deja sunt pensionari. Cine o să plătească toate lucrurile astea când noi plecăm atât de mulți din țară, în continuare pleacă oamenii, populația devine din ce în ce mai bătrână, iar generația care acum are 50 și un pic de ani o să ajungă la pensie, sunt câteva milioane bune. Cine o să le dea lor pensie și cine o să continue să le dea celor care deja erau la pensie când atât de multă forță de muncă pleacă. Iar treaba aia că vin oameni din alte continente aici și o să facă, eu nu cred că ține. Okay. Munca care este de necalificați poate o să fie preluată de ei, vedem în care măsură, dar restul, știi, ce facem? Adică nu este o strategie bună să te bazezi numai pe las că vin din Sri Lanka, India și o să fie tot ok, știi? Adică nu am nicio problemă, ne putem relaxa. Nu ne putem relaxa pe așa ceva, da? Deci nu știm cum, deja că o să fie atât de mulți oameni, cum o să se integreze în societatea noastră, cum putem noi să integrăm.
cât de repede învață limba și toate lucrurile astea, deci nu te poți baza pe așa ceva. Și atunci, revenind la ideea mea legată de taxe, deci când ei o să vadă că totul este în regulă și că au fost din nou aleși, o să continue să mărească taxele și să facă totul să fie mult mai rău pentru noi. Pentru cei care lucrăm la privat sau care suntem contractori, antreprenori, o să fie destul de nasol. Totuși, m-ar mira, nu zic că e imposibil, dar m-ar mira lumea, dar vă dați seama că există discrepanța asta foarte mare între PFA și SRL, care nu o să țină. Și atunci, ce consider eu că o să se întâmple? O să fie că o să încerce să scape cumva de ideea de micro-întreprindere, o să încerce să bage cât mai mulți oameni în categoria de impozit pe venit din ăla de 16%, astfel venind mai mulți bani la buget. Iar mai puțin bani nou. Probabil că poate mai mărești un pic dividendele. Dar și atunci, dacă te uiți așa, o să fie 16% plus 10% cât e pe dividende. Dacă nu le măresc, o e 26%. Ceea ce, realistic vorbind, dacă ne comparăm cu restul țărilor din Uniunea Europeană, încă tot e ok. Dar problema este că trăim în incertitudinea asta. Ok, au mărit taxele astea și acum totul e în regulă. O să construiască drumul, o să facă spitale, nu o să mai fie corupție, educația și alte probleme care le avem. Nu, o să rămână aceeași chestie. Deci ei practic acum au mai mulți bani care pot să-i cheltuie, iar în timp o să ajungă și pe aia să cheltuie și o să trebuiască iară să mărească taxele. Am ajuns la concluzia asta. Concluzia mea e una care se aplică oamenilor care au mobilitatea de a merge de o țară în alta. Eu ce o să votez o să fie cu alianța dreptei, da? Deci nu spun că sunt bun, dar decât să votez cu celelalte opțiuni, eu o să votez cu ăștia pentru că sunt pe ideea antreprenorii, hai să ajutăm antreprenorii, o să facă asta sau că nu o să facă, nu știu, dar o altă variantă mai bună eu nu văd. Iar varianta aia în care să spui că ok, nu votezi, nu e o idee bună. Și ne uităm acum în spațiul politic, vedem clar că nu avem cu cine să votăm. Toți sunt praf. Alegem praful care e cel mai mic și sperăm că o să câștige. Clar nu o să câștige, ce v-am zis eu. Dacă ar face cumva 20%, eu cred că e incredibil de mult, chiar extraordinar. Nu o să se întâmple așa ceva, dar votez cu cine consider eu că îmi reprezintă drepturile cât de mult se poate. Acum vedem ce se întâmplă. Bun. Și cu toate astea v-am zis, nu o să iasă ăștia, clar, tot o să rămână, cred că PSD-ul pe primul loc, Aurul iasă pe locul 2, poate fac eu acolo o coliziune, fac o coaliție acolo și o să fie jale, deci o să fie jale. Dar cu toate astea, încă taxele la noi în România sunt bune. Dar nu vă zic totuși să rămâneți în țară. La concluzia care am ajuns eu și de-aia v-am zis că ori dacă sunteți singuri, ori dacă aveți un partener care puteți să luați și să vină cu voi oriunde în lume, dar dacă aveți un copil sau o afacere care ține de țară, neapărat, o să vă fie foarte greu. Ideea este că păstrezi în România sediu și rezidența fiscală și îți cumperi sau nu neapărat îți cumperi, poate stai în chirie, fiecare după posibilități, un apartament într-o altă țară. Iar țara respectivă, dacă te uiți așa, o să poți să spui că vezi că e foarte scump, ceea ce e adevărat. Deci dacă ne uităm oriunde în țările din jurul nostru, este foarte scump. Dar există țări precum Spania sau Portugalia, unde sunt orașe care sunt mai micuțe raportat la populația lor. Adică, de exemplu, dacă ne uităm peste Alicante în Spania, care este un oraș de 380.000 de oameni la Marea Mediterană, are ieșire acolo, deci e un lux acolo viața. Poți să-ți cumperi un apartament cu 2 dormitoare la 130.000 de euro, cam pe acolo. Poate mai plătești și taxele și toate alea care trebuie, deci să zicem că 140-150 te-ai descurca. Ăla este un oraș mai mare decât Timișoara și decât Cluj, care Timișoara și Cluj sunt top 5 ca și mărime în România, iar Alicante, despre care v-am zis, este undeva pe locul 11 în Spania. Și
vă oferă mult mai multe. Deci traiul să fie mult mai bun acolo, mult mai frumos, totul e mult mai ca lumea. Dar în același timp rămâne și cu România, pentru că încă sunt taxele mai bune. Și ideea este că stai 6 luni acolo, stai 6 luni dincolo, știi, și ca să fie ok. Așa că știu că am dat multe informații, am încercat să fiu cât mai rapid posibil. Probabil că o să mai fac niște episoade pe tema asta, dar da, cam asta văd eu că este situația, o situație destul de nasoală. Vă mulțumesc că v-ați uitat, vă salut, ceau!